High five. High five. Yes, yes, yes. Give me the ball. Give me. Give me, crazy. Auzi, e scăpat de Puric, ce-ai? căpușe din Și alea. de... Da. E scăpat. Hai, dăm lăpuța. Hai. O să comiți aici. Hai, bravo. And you, let's see your face. Here, where? It's a little bit shaped. Who is this pretty girl here? Who is it? Hey. Oh, you want to stay with me? Oh, okay. Bine, Ali, mâine seara? Eu nu știu ce zi este. Da? Titirica. Bine, Ali. Vinere. Mâine. Haide. Eu. Mâine, Ali, că-i fine. Hai. Hai mă, Piciu. Piciulica. Hai, Piciulica. You just want to stay there. Yes, I like that. Iubita.